Această cutie de viteze este cea mai bună din industrie. Aderența este cea care te sparge la orice Porsche. În ziua de azi există o problemă generală în industria auto, respectiv faptul că toată tehnologia necesară pentru a face mașinile astea super performante, toată această tehnologie e grea, atârnă greu. Este incredibil de confortabilă, simți că plutești cu ea, pur și simplu. Avem și spațiu dedicat pentru pepene, în cazul în care nu știați, aici în dreapta. De ce m-aș chinui să intru în două meniuri, da, când puteam să reglez direct din niște fante de aici? Vedeți voi, în industria auto există două tipuri de măriri de prețuri. Deci Porsche a spus acum nu foarte mult timp că își va crește prețurile intenționat pentru a păstra exclusivitatea brandului. Cu siguranță, din punctul meu de vedere, e cea mai bună dintre toate mașinile din acest segment. Este foarte important, peste 70% din oamenii care mă urmăresc nu au dat subscribe și chiar vă rog să faceți chestia asta. Să începem acest review așa cum trebuie, nu? Și din moment ce suntem într-un Porsche, brand aproape sinonim cu sportivitatea, cred că e normal să începem cu un launch. Ce ați văzut acum probabil a durat undeva la 4,8 secunde, pentru că asta spune Porsche. Ăsta ar trebui să fie intervalul 0-100 pentru Porsche Panamera 2024 în versiunea cu tracțiune integrală. Deci Porsche Panamera 4 dotat cu pachetul Sport Chrono, pentru că fără pachetul Sport Chrono ai 0,2 secunde în plus pe partea asta de accelerare de la 0 la 100 de km pe oră. N-aș putea să vă spun dacă am atins 4,8 secunde sau nu, dar aș putea să vă spun că lansarea a fost una tipică de Porsche. Dacă n-ai condus un Porsche și nu l-ai lansat niciodată, e foarte greu să înțelegi ce înseamnă asta, pentru că au un stil foarte interesant de a face lucrurile inginerii din Stuttgart. Respectiv, te fac să te simți de parcă ești într-un roller coaster. Și asta se simte cam pe toate mașinile lor, cu foarte, foarte mici excepții. Și cred că este grație acestei aproape că am greșit, acestei transmisii. De obicei, în mașini, când vorbesc de transmisie, arăt spre schimbătorul de viteze, care în trecut era aici, pe Panamera, acum a dispărut, e pus aici. O schimbare care cu siguranță nu o să fie pe placul tuturor, dar care, s-a întâmplat. Asta e, acceptăm chestia asta și mergem mai departe. Îmi lipsește schimbătorul de aici, cum era pe prima sau pe a doua generație, dar nu pot să spun că nu pot să trăiesc fără el. Așadar, suntem în noua Panamera, în versiune Panamera 4, adică cu tracțiune integrală, dar practic avem motorul de bază. Ce înseamnă asta? Înseamnă că sub capotă avem un V6 de 2,9 litri care a fost îmbunătățit de către cei de la Porsche. S-a îmbunătățit injecția, s-a îmbunătățit admisia, s-a îmbunătățit partea de turbo și acum avem 353 de cai putere, cu 23 mai mult decât pe vechiul model, și 500 Nm cuplu, cu 50 mai mult decât pe vechiul model. Da, asta este versiunea de bază și vă dați seama deja de unde încep discuțiile când vine vorba de Panamera, pentru că dacă asta e cea mai puțin potentă versiune, vă dați seama la spectrul celălalt unde se ajunge. Se ajunge la Turbo S e-Hybrid, vă spun eu. Deocamdată avem doar Turbo e-Hybrid în gamă, dar vom avea și un Turbo S e-Hybrid, care are 680 de cai, o nebunie plug-in hibridă. Și e important de menționat chestia asta, pentru că practic, din punctul meu de vedere, în momentul de față, gama Porsche și Panamera și altor modele se împarte între versiunile termice și versiunile hibride. Toate, sau mă rog, majoritatea modelelor fiind hibridizate, într-o măsură mai mare sau mai mică. Și cum au făcut Porsche hibridizarea asta? La fel de inteligent ca cei de la BMW. Au schimbat practic cutia de viteze pe care au electrificat-o. Foarte interesant, și eu îmi mențin părerea că această cutie de viteze este cea mai bună din industrie, din punctul meu de vedere. Și treceți peste toți cunoscătorii care spun că ZF 8HP este cea mai bună cutie. Da, nu pot să neg calitățile unui ZF 8HP. Este o cutie super intuitivă, fiabilă și așa mai departe. Dar cutia asta
Pe lângă faptul că atunci când mergi relaxat cu mașina, se comportă ca un ZF 8HP, adică schimburile sunt foarte line, totul decurge foarte liniștit. Când treci mașina pe modul sport, are un feeling complet diferit față de ZF 8HP, unul mult mai mecanic, unul mult mai ascuțit atunci când vrei să... Când schimbi treptele, le simți. Și răspunsul este absolutamente genial. Deci dacă trec mașina în modul normal de rulare, da? Și acum avem, hai să o lăsăm mai jos și să trec mașina pe modul drive automat. Deci nu mai schimb manual vitezele. Am 60 de km pe oră, da? Și accelerez un pic mai tare. Deci am apăsat un pic mai tare pe pedale și deja mașina a retrogradat imediat pentru a fi acolo cu mine. Și în funcție de cât de tare apeși tu pe pedala de accelerație, atât de repede retrogradează această cutie și retrogradează și un anumit număr de trepte în funcție de cât de tare apeși tu pe accelerație. Pentru că și asta contează, trebuie să te țină în gama optimă de cuplu tot timpul. Din punctul meu de vedere, cutia asta rămâne de referință în industrie. Acum are 8 rapoarte PDK-ul pentru a îmbunătăți eficiența la viteze de autostradă și așa mai departe, dar în continuare mi se pare absolutamente excelent. Acum am apăsat un pic mai tare pe accelerație și a plecat imediat și nu sunt în modul sport. Dacă o dai în modul sport, este și mai receptivă, este și mai atentă cu nevoile tale. Răspunde mai repede, dar nici în modul normal nu mi se pare că are o problemă în a fi receptivă la ce vrei tu să faci. Parcă îți citește mintea. Este absolut genială. Motorul trage foarte bine, sunetul este foarte decent, dar ajunge foarte puțin în cabină, pentru că mașina este foarte bine izolată fonic. Deci n-ar trebui să vă bazați pe asta foarte mult. Dar ce s-a schimbat foarte important pe mașina asta este partea de suspensie. Acum Panamera vine în standard cu suspensie pneumatică. Numai că aveți grijă că sunt două tipuri de suspensie pneumatică pe care le puteți bifa. Cea standard are o suspensie cu perne care au două valve de control. Una pentru compresie și una pentru detentă. Și amortizoarele sunt adaptive. O suspensie pe care o avem și noi pe mașina asta și care, din punctul meu de vedere, face treaba foarte bine. Dar, cu siguranță, deci cum stă mașina asta pe viraje, se simte un pic de roliu, dar nu e nimic grav. Aderența este cea care te sparge la orice porce, pentru că ai aderență non-stop. Deci non-stop, nu există să patineze mașina asta decât dacă vrei tu neapărat să o faci, să-i scârții anvelopele. Altfel nu ai niciun fel de problemă pe partea asta. Mi se pare absolut fenomenal. Așadar, vă vorbeam despre suspensii. Noi avem aici suspensia standard, vă spuneam, care este pneumatică cu două valve de control, care își face treaba foarte bine, da? Dar cu siguranță voi aveți acum în cap imaginile alea care au făcut înconjurul internetului, au devenit super virale de când a fost lansat Panamera și toată lumea se juca cu un telefon și vedeai cum se mișcă mașina în funcție de telefon foarte repede. Da, aceea este suspensia avansată, să-i spunem, pneumatică, Active Ride. Poate să facă chestia asta grație unor pompe electrohidraulice care sunt montate pe fiecare roată, pe fiecare pernă a acestei mașini și acel răspuns instant al suspensiei și foarte precis este grație acestor pompe electrohidraulice care își fac treaba excelent. Din păcate, noi nu avem acea suspensie pe mașina asta, pentru că vorbim de un Panamera 4. Aparent, acum, cel puțin la început, Porsche spune că acea suspensie este disponibilă doar pentru versiunile e-hybrid. De ce? Simplu, în ziua de azi există o problemă generală în industria auto, respectiv faptul că toată tehnologia necesară pentru a face mașinile astea super performante și super eficiente, pentru că asta este dorința în ziua de azi, toată această tehnologie e grea, atârnă greu. De exemplu, pe modelele e-hybrid ai o baterie hibridă de vreo 26 de kWh, care o să fie destul de grea. Plus cutia de viteze, care include și motorul ăla electric, va fi mai grea și ajungi la greutăți de 2400 de kg. Și pentru a ține toată această greutate sub control, ai nevoie de tot felul de soluții care să gândească outside the box.
Iar acest Active Ride al celor de la Porsche este soluția lor pentru a contrabalansa greutatea excesivă. De asta, în momentul de față, acea suspensie este disponibilă doar pentru modelele hibride. Se consideră că pentru modelele de genul acesta, fără bateria aceea extrem de grea la bordul lor, suspensia aceasta pneumatică este de ajuns. Și sincer, cât am condus eu mașina, mi se pare de ajuns. Nu numai că mașina își păstrează controlul pe curbe foarte bine, deci este ceva. Dar dacă nu vrei să mergi tare, vrei să mergi încet, este și super confortabil. Ia să dăm mașina pe modul confort, normal, pardon. Este incredibil de confortabilă. Simți că plutești cu ea, pur și simplu. Am mers azi cu ea și prin București și pe centură, pe toate tipurile de drumuri și mi se pare incredibil de rafinată și de confortabilă. Mi se pare un pas înainte, destul de observabil comparativ cu generația trecută, cu a doua generație de Panamera, care a fost unul dintre preferatele mele, apropo, probabil ați văzut clipul cu ea. Mi-a plăcut foarte, foarte mult și mi-a rămas undeva aici, în cap. Și modelul nou pare să se ridice la aceleași înălțime amețitoare din acest punct de vedere, dinamic, dar și pe partea de confort. Mi-ar fi plăcut să conduc suspensia aceea, Active Ride. Poate o să o prind la un moment dat și o să o testez, pentru că am văzut că poate face niște lucruri incredibile. Practic, îți contrabalansează forțele care apasă pe mașină. Când accelerezi puternic de pe loc, nu ți se mai ridică botul mașinii. Știți, probabil ați observat și voi, că dacă ați condus mașini ceva mai puternice și mai lungi, cum se ridică botul și merge așa ca o șalupă, da? Nu se mai întâmplă chestia asta când ai suspensia activată, pentru că partea din față este trasă în jos și partea din spate ridicată, deci se păstrează foarte drept. Am înțeles că rulul este eliminat aproape complet. Am înțeles că poți să mergi pe suprafețe super denivelate și mașina stă foarte drept. Are și sistemul acela care îți permite să o setezi astfel încât să ridice suspensia când deschizi ușa, să te poți urca mai ușor în ea. Deci are foarte multe lucruri de partea ei acea suspensie. Dar deocamdată vă spuneam, nu am avut ocazia să o conduc. Poate pe viitor. Cât am condus eu Panamera 4 însă pe aceste drumuri virajate, mi-a plăcut foarte mult și cred că în continuare este punctul de referință în acest segment, unde se duelează cu mașini precum Mercedes AMG GT 4-door, o mașină foarte apreciată de oameni, mai puțin versiunea plug-in hybrid. BMW Serie 8 Grand Coupe, da, încă mai este în producție și încă este un rival pentru mașina asta, și Audi A7, care și el este un model la sfârșit de ciclu de producție și vom vedea dacă va fi continuat sau nu. Dar, lăsând chestia asta la o parte, deci am vrut să încep cu partea de condus, pentru că asta mi se pare cea mai relevantă pentru modelele Porsche. Stai că nu eram pe modul Sport Plus. În Sport Plus se deschide și un eleron pe spate și suspensia se lasă un pic automat. Da, asta este versiunea de bază a lui Panamera. Nu este lentă deloc. Poți să-ți pierzi permisul foarte repede, deci trebuie să aveți grijă de ea. Și vă spuneam că am început acest video cu partea de dinamică de condus și cu partea tehnică a mașinii, pentru că mi se par cele mai importante. Dar mai am foarte multe să vă spun, de exemplu despre design exterior, ce s-a schimbat la el, despre ce tehnologii puteți să vă cumpărați pe ea și despre designul interior. Așa că o să trag pe dreapta, o să vorbim despre asta și apoi o să tragem și niște concluzii. Da, din păcate a început sezonul cicadelor, așa că filmarea de la exterior cu mașina va fi destul de gălăgioasă. Oricum am lăsat și motorul pornit pentru că este incredibil de cald astăzi și având în vedere că avem plafon panoramic pe mașină, nu vreau să mă urc într-o seră atunci când termin de filmat la exterior, astfel încât să fac și saună pe drumul înapoi către Porsche. Dar haideți să vorbim despre ce propune nou în partea de design exterior în primul rând și apoi să intrăm și la interior. Noul Porsche Panamera generația a treia, cum vă spuneam, lansat undeva la aproape 14 ani după original. Păi totul este mai agresiv acum pe Panamera. Partea frontală, așa cum puteți observați, este foarte, foarte ascuțită din punctul meu de vedere. Avem linii mult mai ascuțite decât pe vechiul model. Aș spune eu personal că este o combinație între generația 1 și generația 2. Generația 1 era foarte rotunjită și mai ales în zona din spate
avea un acoperiș aproape cocoșat, dar era foarte rotunjită pentru că inițial Panamera s-a dorit să semene foarte mult cu 911. Generația a doua a făcut-o un pic mai sharp, a mai tăiat un pic din rotunzimea primei generații, iar a treia pare să facă o combinație între cele două. Din punctul meu de vedere, s-a îndepărtat Panamera de 911 ca design, cel puțin în partea din față, și acum seamănă mai mult cu Cayenne-ul. Cayenne care oricum s-a dovedit a fi un bestseller în sine. Personal, eu asta mi-aș lua. Din toată gama Porsche, știu că fluier în biserică, că spun că nu mi-aș lua 911, eu mi-aș lua Panamera. Sunt un pic mai pe confort setat eu decât pe sportivitate, deși apreciez mașinile super sportive. Da? Farurile, observați că sunt un pic mai ascuțite decât pe vechiul model, au forme un pic mai drepte și, bineînțeles, cele 4 puncte LED ale modelelor Porsche care au devenit trademark în ultimii ani. Apropo de chestia asta, mașina acum poate fi echipată cu faruri HD Matrix, care au undeva la 32.000 de micro LED-uri în interiorul fiecărui far, pentru o proiecție cât mai precisă a luminii pe drum. Mașinile cu faruri HD Matrix pot să proiecteze chiar și avertismente pe șosea pe timpul nopții și așa mai departe. Impresionant este cât de agresivă e toată zona din față și cât de mari sunt deschiderile pentru admisie, da? Aici avem răcitoare în toată partea din față, e nevoie de foarte mult aer sub capotă. Semnalizările sunt acum aici, verticale, pe partea frontală, și personal mi se pare că arată bine mașina asta, dar știu că foarte mulți oameni vor avea dificultăți în a face diferența între ea și modelul generația a doua, pentru că în stilul clasic Porsche modificările sunt subtile. Trecem în lateral, iarăși partea din spate mi se pare că a devenit un pic mai ascuțită decât la generația a doua, dar nu cu foarte mult. Și în continuare mi se pare că mașina arată super. Prima generație nu mi-a plăcut nici mie pe partea de design, mi s-a părut un pic prea cocoșată, exact cum spuneam și mai devreme. Generația a doua mi s-a părut superb, acum apăr generația a treia, care încă nu sunt hotărât dacă îmi place mai mult sau mai puțin pe partea de design exterior comparativ cu generația a doua, dar trebuie să mă mai obișnuiesc cu ea cât de cât. Pe partea de jante, în gamă pornești de la 19 și te oprești la 21 pe partea de dimensiune a jantelor. Avem modele noi și o chestie de care era să uit să vă spun, acum avem și noua siglă, noul crest Porsche pe Panamera. Cred că este unul dintre primele modele care primește sigla nouă. Și acum o să vă las să vă uitați așa un pic la ea și să-mi spuneți care sunt diferențele comparative cu sigla veche. Din 10 în 20 de ani, nu știu. Din când în când Porsche își modifică acest crest să-l mențină actual și așa mai departe. Pe unele modele poți să-ți cumperi aceste sigle într-o culoare nouă numită Turbo Night, pe modelele Turbo, dar și pe acestea poți să-ți cumperi opțional acea siglă, care nu știu dacă e neapărat pe placul meu, mie îmi place sigla asta colorată. În spate la fel, modificările sunt foarte subtile, este crestat practic blocul optic în caroserie, arată foarte bine. Cum vă spuneam, aici avem un eleron care se ridică în modul Sport Plus și la anumite viteze arată absolutamente genial. Și pe mașina asta avem o opțiune care îți aduce aceste 4 țevi de evacuare într-un negru lucios. Iarăși arată foarte, foarte bine. Și hai să vedem și portbagajul, că până la urmă îți cumperi un Panamera pentru că vrei o mașină mai practică decât un 911, nu? 494 de litri aici în portbagaj, destul pentru orice fel de călătorie până în 4 persoane. Dar avem și spațiu suplimentar de stocare aici jos. Avem și spațiu dedicat pentru pepene, în cazul în care nu știați, aici în dreapta, ăsta e spațiu pentru pepene. Da, poți să-l pui și în stânga dacă vrei, niciun fel de problemă. Din punctul meu de vedere, unul dintre punctele forte ale acestei mașini este portbagajul și faptul că avem un haion, spre deosebire de alte mașini care au folosit o soluție clasică de tip portbagaj. Hai să ne urcăm și în mașină să vedem despre ce este vorba pe noul Panamera. Și scăpăm și de zgomotul de la Cicade cu ocazia asta. Da, avem materiale de foarte bună calitate, piele pe partea de sus a ușii, da, negru lucios, piano black adevărat aici.
piele pe partea intermediară, piele pe cotieră, piele aici, deci peste tot materiale de foarte bună calitate. Haideți să ne urcăm și în mașină. Cam așa arată scaunele spate individuale ca de obicei. Teoretic avem o mică tetieră acolo și ai putea să... Da, ai putea să pui pe cineva acolo. Nu știu dacă e recomandabil să pui pe cineva pe locul din mijloc. Avem 3 centuri, 3 tetiere, deci teoretic ăla e un loc. N-aș face chestia asta nici celui mai rău dușman al meu. Și cam așa șăzi în noul Panamera. Mi se pare că locul este perfect pentru o persoană de dimensiunile mele. O să vă arăt imediat și zona de la cap. Îmi place că avem buton de încuiat și descuiat pe fiecare ușă. Asta este ceva foarte tare. Și cam asta e spațiul la cap. Eu ating, dar puțin. Aș putea să călătoresc aici foarte lejer. Și scaunul din fața mea este reglat în poziția mea confortabilă la condus, da? Deci o persoană de 1,84. Eu am 1,84 aici în spate, da? Niciun fel de problemă pe partea de spațiu aici în Panamera generația a 3-a. Și îmi place cum vine această consolă centrală din față până în spate. Îmi place faptul că avem aici un panou de control pentru aerul condiționat. Avem aer condiționat pe 4 zone, pentru că ne respectăm, suntem într-un Panamera. Da, pot să reglez direcția aerului. Mi se pare genială chestia asta și cam așa arată noul bord de Panamera. Este în linie cu ce am văzut pe Cayenne, de exemplu. Da? Se digitalizează toată gama Porsche. O noutate absolută este faptul că acum, pe partea pasagerului, nu știu dacă se vede, avem un ecran, exact cum am văzut în Taycan, pentru prima oară. E un ecran care, vă observați că este foarte greu de filmat, pentru că el trebuie să fie văzut practic doar de către pasager. Are o sticlă specială pe el care obstrucționează vederea din partea șoferului. Din punctul meu de vedere am mai văzut astfel de sisteme și pe alte mașini. Mi se pare inutil. Nu-l folosește mai nimeni. Am văzut și pe E-Class, am văzut pe mai multe mașini. Nu o să-l folosească nu știu, nu o să-l folosească multă lume. E o opțiune destul de scumpă, nu aș bifa-o sincer. Dacă pasagerul vrea să apese pe butoane să treacă la volan, așa cum vom face și noi acum. Înainte să o facem, materialele de pe ușa din față sunt de aceeași calitate ca cele de pe ușa din spate. Buzunarele nu sunt foarte generoase, avem sistem audio Bose pe mașina asta și inscripția Panamera 4, bineînțeles, pe praguri. Și hai să vă arăt și scaunele. Arată incredibil de bine și totuși am o problemă cu ele. Mi se par un pic prea tari. Da? Mi se pare că sunt un pic prea rigide și n-au destul padding pentru mine personal. Aș fi dorit să fie un pic mai groase. Dar, până la urmă, vorbim de o mașină care ar trebui să fie sport și poate că asta a fost intenția celor de la Porsche. Aici puteți observa instrumentarul de bord digital nou-nouț, care poate avea 3 sau 5 cadrane. Acum e setat pe 3, mie îmi place mai mult așa. Și poți să customizezi informațiile afișate în foarte multe feluri. Da? Poți să alegi din mai multe afișaje. De aici faci scroll. Poți să ai harta. Poți să ai harta pe întreg. Instrumentarul de bord minimalist. Deci sunt foarte multe opțiuni de configurare a acestui bord. Cum vă spuneam, uitați și versiunea cu 5 ceasuri și poți să reglezi ce să fie afișat în fiecare dintre cadrane. Da, personal, vă spuneam, îmi place versiunea asta cu 3 cadrane. Aici în dreapta la fel poți să reglezi tu ce informații vrei și așa mai departe. Eu îl țin pe trip computer de obicei. Ce îmi place, rezoluția este foarte bună. Se vede foarte bine chiar și într-o zi cu soare foarte puternică astăzi. Este foarte cald afară. Da? Și trecem și la noul sistem de infotainment, care în stânga lui are schimbătorul de viteze, așa cum vă spuneam și mai devreme, care a fost mutat aici. Știu iarăși că nu e pe gustul tuturor, dar asta e decizia pe care a luat-o Porsche. Da, sistemul de infotainment se mișcă foarte bine, niciun fel de problemă și avem acum și Android Auto pentru săracii care au Android. Până acum nu era disponibil această opțiune de conectivitate și mirroring de pe telefon decât pentru posesorii de iPhone.
Da? Îmi place faptul că Android Auto și Apple CarPlay sunt afișate pe tot ecranul. Vă spuneam, se mișcă foarte bine mașina, nu e niciun fel de problemă. Aici avem setările pentru mașină, poți să ridici eleronul de pe punta de pe spate, bineînțeles, manual de aici dacă vrei, nu recomand. Press and hold the button. Bang, gata, s-a retras. Ok. Da, deci nimic deosebit aici. Aici avem meniul pentru climă și aici trebuie să vorbesc despre ceva. Mi se pare că ne place să ne complicăm viața inutil. De exemplu, am mai vorbit despre chestia asta, cred că am văzut-o prima oară pe Taycan. Așa reglezi zona unde să bată aerul în cabină. De ce m-aș chinui să intru în două meniuri, da? Când puteam să reglez direct din niște fante de aici? Cum a fost zeci de ani în industrie. Nu mi se pare că e nevoie de așa ceva, dar producătorii văd că adoptă măsuri de genul acesta în număr din ce în ce mai mare. Aici avem o consolă centrală, iarăși din negru lucios, care probabil se va murdări de mult în timp. Aici avem plită de încărcare wireless, două porturi USB Type-C. De fapt, toate porturile din mașină sunt Type-C, pentru că și în spate avem, stați să vă și arăt, vedeți că avem acolo pe locul din mijloc două porturi USB Type-C pentru pasagerii din spate. Per total îmi place. Panamera rămâne favoritul meu din gamă și cred că va rămâne pe primul loc pentru foarte mult timp. De ce spun asta? Păi hai să ne mai punem puțin la drum și să vorbim despre rivali, prețuri și motivul pentru care Porsche a decis să scumpească toate produsele sale. Așadar, care este prețul cerut de Porsche pentru un Panamera și de ce rămâne, din punctul meu de vedere, pe locul 1 în topul preferințelor mele pe partea asta de Grand Coupe, sedan și așa mai departe? Păi prețurile încep de la 113.000 de euro pentru Panamera de bază, deci cel cu acest motor V6 de 353 de cai și propulsie, deci doar puncte spate motrice. Dacă vrei un Panamera 4, va trebui să plătești considerabil mai mult și așa mai departe. Și bineînțeles, astea sunt doar prețurile de pornire. Configurațiile pot să ajungă la prețuri amețitoare. De exemplu, mașina asta, care din punctul meu de vedere nu este foarte bine dotată. De exemplu, îi lipsește direcția pe punta spate, pe care poți să o bifezi pentru mașina asta, în ciuda faptului că nu poți să o bifezi suspensia Active Ride. Poți să-ți iei acel tip de transmisie, de direcție, pardon, care te ajută să faci mașina și mai dinamică pe viraje. Îi lipsesc destul de multe lucruri. Cameră la 360 de grade, avem doar cameră de mers cu spatele și rezoluția chiar nu îi face cinste. Am văzut calitatea mai bună pe mașini mult mai ieftine. Deci nu este foarte bine dotată, dar are cam mare parte din ce trebuie. Eu nu aș fi bifat ecranul pentru pasager, de exemplu. Are Sport Chrono, costă 150.000 de euro. Și știu, o să spuneți că e mult, dar de banii ăștia știu, îți iei M8 Grand Coupe, îți iei multe mașini. Ei bine, prețul ăsta mare are și o justificare. Vedeți voi, în industria auto există două tipuri de măriri de prețuri, dacă vreți. Ai prețurile care cresc obligatoriu din cauza forțărilor pe partea de producție, logistică și așa mai departe, inflație, etc., pe care le-am observat cu toții în ultima perioadă, pentru că toți producătorii au mărit prețurile tocmai din cauza asta, au fost forțați și ei de factori externi, dar mai există și măriri de prețuri voluntare. Măriri de prețuri pe care le vedem la branduri mai exclusiviste, branduri care vor să-și păstreze un anumit nivel. Pentru că, nu știu dacă v-ați uitat prin București, de exemplu, Urusul e la fel de comun ca un Touareg, da? Și asta nu face bine unui brand, pentru că trebuie să rămână undeva acolo sus, lumea să viseze la el, să țintească către el și așa mai departe. Dacă prea multă lume își permite produsul tău, acesta se diluează pur și simplu. Porsche a spus acum mai mult timp că intenționează să-și crească prețurile intenționat. Ați înțeles ce am vrut să zic. Intenționat. Sunt foarte obosit, vă rog să mă scuzați, dar nu puteam să ratez mașina asta. Deci Porsche a spus acum nu foarte mult timp că își va crește prețurile intenționat pentru a păstra exclusivitatea brandului. Deci da, 150.000 de euro pe mașină cu 353 de cai poate părea mult, dar este intenționat ajuns aici prețul, dus în această zonă.
Vă spuneam că rivalii sunt seria 8 Grand Coupe. Un rival pentru mașina asta este 840i, de exemplu. Avem AMG GT 4-door, mașini de acest tip, Audi A7 și așa mai departe. Și în ciuda prețului, sau cum ar trebui să spun eu, Porsche Panamera rămâne preferatul meu din toate, dar are și prețul pe măsură. Înțelegeți ce vreau să zic? Deci, cu siguranță, din punctul meu de vedere, e cea mai bună dintre toate mașinile din acest segment. Mi-ar plăcea să conduc și una plug-in hybrid, să văd acea suspensie foarte lăudată de foarte multă lume. Și da, este preferata mea din acest segment, dar are și un preț pe măsură. E normal cel mai bun produs să fie și cel mai scump, din punctul meu de vedere. Da, vrei cea mai bună calitate, cel mai bun lucru, trebuie să plătești pentru el. Acum, dacă e să vorbim despre raportul calitate-performanță-preț, putem să discutăm despre asta și raportat la ceilalți rivali, bineînțeles, care nu sunt răi deloc, dar cea mai bună mașină, dacă vrei cea mai bună mașină din acest segment, asta este. Și trebuie să fii pregătit să plătești pentru ea. Acestea fiind spuse, aș vrea să știu totuși în comentarii pe care ați alege-o voi dintre ele. Care credeți voi că e cel mai bun raport calitate-performanță-preț sau care v-ar plăcea să o aveți, indiferent de preț, etc. etc. De asta avem secțiunea de comentarii, discutăm acolo, impresii, păreri și așa mai departe. Până la următorul clip, vă invit să îmi dați un like, să îmi dați un subscribe, este foarte important, peste 70% din oamenii care mă urmăresc nu au dat subscribe și chiar vă rog să faceți chestia asta. Vă invit să deveniți membri ai canalului pentru a-l susține în continuare. Vă invit să cumpărați merch, avem șepci de vânzare dacă vă interesează. Intrați pe grupul de WhatsApp din descriere și luați legătura cu mine și vedem cum facem să intrați în posesia unei șepci. Acestea fiind spuse, până data viitoare, nu uitați să vă hrăniți pasiunile și, bineînțeles, nu uitați să fiți cu adevărat vrăjiți de ceea ce vă face inima să tresară, pentru că asta face viața să merite să fie trăită. Faptul că ne bate inima într-un anumit fel când, de exemplu, accelerăm o astfel de mașină și auzim simfonie de cilindri de sub capotă.